dăm cuvântul în continuare domnului dr. Lucian Constantinescu, moderatorul dezbaterii din această seară. Eu o să fiu surprins extrem de plăcut, pentru că nu știu dacă într-o altă disciplină din universitatea asta se poate vorbi despre credință, cum se face la disciplina de biologie celulară. Este a doua oară când particip. Prima dată am fost în decembrie, invitat de doamna profesor Codruț. M-am oprit pentru că sunt emoționat. Mi-aduc aminte, în urmă cu 2 ani, domnul profesor Constantin Codruț trecea la domnul. Este un moment în care trebuie să ne aducem aminte cu pioșenii, deoarece domnul profesor Codruț lasă o moștenire importantă universității și prin această carte, bazele celulare și moleculare ale embriogenezei, despre asta vorbim, pentru că de la celulă, de la biologia celulară, de la membrană, cum a spus doamna profesor, începe tot, începe viața. Și de aceasta, repet, sunt surprins plăcut. Pentru că în alte discipline, unde contactul cu suferința umană ar trebui ca pe acești colegii ai noștri medici să-i facă mai sensibili la problemele din ordine spiritual și nu pe cei care lucrează cu celule și cu microscoape, totuși se întâmplă și se întâmplă în disciplina de biologie celulară și doamna profesor Gamele era Codruț și ați văzut acești studenți care sunt în anul întâi. Majoritatea îi cunoașteți, dar pentru invitații noștri și cei care sunt veniți din alte părți, dar trebuie să fiți surprinși, probabil vă gândeați că sunt în anul 5-6 și vorbesc cu atâta dezvoltură, dar ei sunt în anul întâi și de asta încă o dată vă să-i aplaudă. Doamna profesor Codruț, pentru că are așa inițiative și e o persoană care mobilizează și ce se întâmplă? Încarcă cu suflet orice face Dumnezeu. Îmi dau seama că o iubiți foarte mult de doamna profesor și mă bucur. Invitația, am să-i repet, doamna profesor a spus la început și a prezentat sumar invitații. Părintele duhovnicul celor de la Scor, foarte bine cunoscut, cel care aduce bucurie totdeauna când este în mijlocul nostru. Un prieten al disciplinei, cei care ați fost în decembrie, l-ați văzut pe părinte vorbit așa frumos și băiatul părintelor a cântat doamna conferențiară Cristina Gabilovici, de la are preocupări constante în acest domeniu, a scris și este specialist și o să vă împărtășească din experiența dumneei. Doamna psiholog Mirela Pavel, Părintele Dragoș Vaprim este directorul Seminarului Teologic Ortodox Sfântul Vasile cel Mare. Daniel Masilu, doctor în filozofie, student la teologie și consilier parlamentar și prieten al nostru. Doamna profesor Anca Indrei, anatomist. Și, la sfârșit, Oana Olariu, jurnalist, a venit mai târziu, dar vedeți că a fost și întâi idei de urmă, ajung în față. Am niște întrebări de la colegi de-ai voștri care m-au rugat în începutul dezbaterii să adresez niște întrebări. Și am așa 3 categorii. Pentru preoți, pentru medici, pentru... Spun așa, Biserica Ortodoxă încă n-are o poziție fixă față de transplant.
acum s-a trezit și, eu citesc întrebarea, s-a trezit să se pronunțe în privința fertilizării in vitro. Biserica, în loc să se ocupe de copii abandonați, construiește ziduri, Catedrala Mântuirii Neamului. Poate fi botezat cu un copil care este născut de o mamă surogat sau prin fertilizare in vitro. Și o problemă foarte interesantă și foarte importantă, ce poate spune Biserica și un preot unei familii care în încercări repetate de a face fertilizare in vitro n-au reușit, au înfiat copii și au rămas dezamăgiți. Mulți spun că au fost dați afară de copii înfiați. Cum se pronunță Biserica în aceste cazuri? Pentru doamna profesor Indrei. Se implantează din anul întâi o concepție total malformată. Învățăm despre făt. Dar e un copil care are suflet. Chiar dacă e o corecție de cerului, cum să spun. Pot să vă spun de asta. Deci, în primul rând, probabil că cei care au pus această întrebare, ori n-au fost lecții, ori adresată anatomistului. Ori n-au ținut minte un lucru, și anume, din fecundare, ovocit, am tot de sus aici, de către spermatozoide, rezultă zigot, sau celula ouă. N-am inventat eu termenul, nu gravați. Al doilea, embrionul se dezvoltă în uter, se nidrează în a 7-a zi și devine embrion. În momentul fecundației a devenit embrion. Embrionul până la 8 săptămâni se numește embrion. După 8 săptămâni, iarăși meritul nu le aparține mie, se numește făt. Deci, din momentul fertilizării până la 8 săptămâni avem embrion. După 8 săptămâni avem făt. Iar la naștere avem nou născut. Cum nou născutul are mai multe etape. Sugar, preșcolar, școlar, copil prepuber și așa mai departe. Și aceste produs de concepție sau practică diverse forme. Zigot, făt, nou născut. Și vreau să spun apropo la ceea ce spunea domnul moderator. Salut prezența, cum a spus, cum s-a mai spus, nu este prima dată că s-au spus la lecții bisericești la întâlnirile radiologice și aș vrea să încheie această intervenție, pentru că o să mai am mai multe, simt că o să fie, știu, să o discuție foarte mult, ca să vă exprim asta. Vreau să spun că mai mulți filozofi au spus secolul 21 va fi religios. Sau nu? Trebuie să fie neapărat juridică creștină. Era o întrebare și trebuia să vină o doamnă jurist, nu știu dacă este în sală, doamna Cuidu. Așa, doamna Cuidu a scris o carte, singura carte din România, din perspectiva juristului. Mă bucur să vă întâlnesc, am comunicat doar prin internet. Ce se întâmplă cu conflictele dintre mama surogat și familia care închiriază o mamă surogat, s-au întâmplat că au fost procese. Cui aparține copilul? Și lui psiholog. Când ți se spune copilului că nu este al, că el este făcut prin fertilizare in vitro sau că mama lui l-a cumpărat plasându-l în abdomenul altei femei. Sunt copii născuți prin aceste metode mai infectați în plan psihologic decât copiii născuți normal. Prietenul Daniel Masilu, ce poate face societatea civilă? Pentru că o să ne spună în sfârșitul lunii, spre sfârșitul lunii august, se va vota sau nu, depinde inclusiv de reacția societății civile, legea privind mamele surogate. Ele funcționează, nu funcționează, pentru că dacă nu e reglementată legal, înseamnă că se poate. Deci, acum funcționează. Știți că pe internet și după cei anumite vedete, Oana Lis și alte pseudo-vedete și-au exprimat dorința de a-și cumpăra o mamă surogat, vedeți la comentariile de pe internet cum
sunt o mamă cu 7 copii, am nevoie de bani, mă ofer să găzduiesc doamnei X sau Y, vedetă copilul. Apoi, cum se pot interpreta aceste legi de către doctor, pentru că personalul medical habar n-are sau știe foarte puțin de ce se întâmplă în plan legislativ. Există o comisie de sănătate cu care puțin doctori interacționează. Mă refer chiar și personalul din universități. Și, Oana, se spune adesea că presa a malformat societatea și că din cauza faptului că presa nu mai vorbește de familie, vorbește de cuplu, întrebările sunt mai multe în ceea ce privește presa. Cum schimbă presa reprezentările sociale ale maternității? De ce se folosesc expresiile astea ritualizate? Femeia puternică, femeia liberă, care poate acum să-și cumpere un copil, să-și închirieze în timp ce ea lucrează în companii multinaționale, singură, poate să-și conducă viața și să dea bani să aibă un copil care să-i vină pentru el, probabil. Apoi, presa, și nu numai presa, mă refer și în psihologie, se vorbește despre individ și nu se mai vorbește despre persoană. Părinții o să ne spună poate care este diferența între persoană. Daniel Mazilu are o carte care se cheamă, și am să vă prezint, și chiar dacă este micuță, ea în chip liturgic cu acest om pe acest pământ, este vorba despre chipul pe care îl are omul și am să adresez altă întrebare. Ce fel de chip sau care este profilul unei femei care își închiriază corpul pentru a deveni mamă surogat? O să vă rog să răspundeți la acest prim set de întrebări. Dacă sunt întrebări din sală, vă rog să le scrieți pe ele cu o hârtiuță și să ne le dați în față. Cei care vreți să puneți întrebări în mod liber, după ce distinții invitați vor răspunde la primele întrebări. Vă rog. În ordine. Înțeleg că Părintele Richard vrea să înceapă. Vorbesc la niște persoane, nu la niște indivizi categorici. Chip înseamnă grădină. Anexa stă o chipul multigade, una botiză, tapulia, cântecul lunar a muscului, milisemul. Am deschis fereastra la grădină. Chipul e grădină. Cosmos este frumusețe. Europa este cea frumos creată. Sunt niște lucruri sfinte și noi vorbim despre niște indivizi. Culmea că legea, am dat sportul la medicina de alături, vorbește despre persoana care, sub supraveghere medicală și de laborator, aplicația lui persoană. Donatorul unei persoane. Ce ar trebui orice persoană, dar nu este un lucru sfânt, categoric. Spune Sfântul Apostol Pavel, celui curat, toate sunt curate, și celui necurat, toate sunt necurate. Citiți Sfânta Scriptură și doamna Butrus ne-a orientat spre Avram și Sara. Eu vă orientez spre Avram. Este incredibil de drag, este incredibil de înțelept Avram și spune un lucru absolut de neînțeles pentru secolul 21. Spune în slujii sale, bagă mâna ta între coapsele mele și jură-te pe seminția mea că vei aduce fiului meu, fiică din neamul meu. Avram era conștient că acolo era locul cel mai sfânt, izvorul vieții. Am dreptate că celui curat toate sunt curate și celui necurat toate sunt necurate. Mai gândește cineva astăzi ca Avram? Și atunci ce înseamnă Sfânta Taina Cununiei? Am avut 300 ocazie ca în Sfânta Biserică o tânără de vreo 13 ani, educată, așa, modern, piercing-uri, toate tacâmuri, așa, de rigoare, să spună mamei, după ce mama plângea și suspina în fața mea și spunea, Părinte, ajutați-mă și convingeți-o să mă asculte, se poartă realmente diabolic. Și cred că foarte mulți dintre dumneavoastră ați văzut copii care așa se poartă față de părinților, nu știu ce să mai fac. Mă chinuiesc cu ea de 13 ani de zile să o fac om. Care a fost replica fetei? Te-ai distrat și m-ai făcut. Spre asta mergem. Te-ai distrat și asta este mentalitatea acelei ființe care, cu categoric, nu e persoană. Cu siguranță, Dumnezeu are drumurile lui și o să aducă
în realitate, iar convenia cele fete ca într-o bună zi, copiii ei se spun asemenea cuvânt. Apropierea soțului de soție este un lucru binecuvântat de Dumnezeu și este un lucru sfânt. Dacă noi îl vedem ca pe un lucru murdar, înseamnă că mintea noastră e murdară. Înseamnă că celul curat toate sunt curate și celul necurat toate sunt necurate. Dacă este cineva împotriva catedralei mântuirii neamului categoric, gândește diabolic. Pentru că numai cel viclean este împotriva ridicării unei case a lui Dumnezeu și mai ales a neamului nostru român. Dacă nu mai suntem români, problema dumneavoastră. Dacă nu mai suntem creștini, problema celui ce nu mai este creștin. Dacă nu mai este ortodox, problema lui. Ar trebui totuși să ne gândim la foarte multe lucruri, pentru că am asistat la niște discuții și la televiziune în care se bagă cuvântul în gură așa la 87% dintre locuitorii țării astea care vin rău. Totuși sunt creștini și v-aș întreba cine e biserica, eu sau dumneavoastră. Hristos și cu toți. Să mă mai spun ceva? Ascult. Cam atât. Vreau să răspundeți, ce spuneți unei familii care după încercări repetate, după ani de zile, nu reușesc să conceapă, el înfiază un copil și au mari probleme cu el. Și sunt cei care își doresc un copil, au exemplul ăsta frecvent în orizontul lor. Zicea, îi știu că ești în creștin. Ce le spun? Am acum doi tineri teologi. El deja a devenit preot. Nu au copii și se roagă la Dumnezeu. Și Dumnezeu lucrează lângă el. Și Dumnezeu este cel care dă viața. Categoric. Prin mamă și tată, prin părinți, prin familie. Dumnezeu lucrează dumnezeiește. Dar noi uităm un lucru. Suntem foarte legați unii de alții. Domnul profesor Cotruț, Dumnezeu să-l ierte, este fiul de preot. Doamna profesoară Cotruț este fiica mea duhovnicească. Deci iată într-un fel și el. Domnul profesor, părinte director Pahlim, este părintele spiritual al fiului meu, că a fost profesor la seminar și director. Suntem foarte legați unii de alții și încercăm să rupem totul, distrugând niște legături sfinte, devenim indivizi. Ce să spun la copil? Îi spun la băiatul ăsta, la ucenicul să lasă Dumnezeu să lucreze la ei creștini, iar dacă nu, să facă el la Dumnezeu. Amăgitul sau oarecând Adam voind să fie Dumnezeu și nu a fost, iar Dumnezeu se face om ca pe om să facă Dumnezeu. Care a fost amăgirea lui Adam? Vei deveni ca Dumnezeu cunoscând binele și răul. Păi de aceea Dumnezeu cunoaște răul din experiență? Dumnezeu face rău? L-a prostit vicleana pe Adam și atunci a descoperit că e gol, pentru că nu mai avea niciun simț. Era gol. Gol de sens. Nu, ce era el atunci? Devenise din persoana individ. Deci, cu alte cuvinte, un individ s-ar putea naște și într-un laborator. În schimb, o persoană se poate naște doar într-un templu al creației, nu? Și observăm că, nu știu, în perioada în care trăim, în vremurile în care trăim noi, parcă, nu știu, părinții acelui templu, dacă ar fi reprezentați de evoluția științifică, tind să se înalțe din ce în ce mai tare. În schimb, pilonii care susțin altarul, adică biserica, toată spiritualitatea, rămân undeva în urmă. Cam care ar fi motivul? De ce nu mai poate biserica să... Chiar n-am auzit. Are două răbuni. Pentru că pot să mă întorc. Aș vrea să punctez câteva lucruri. Sigur că în ochii multor apare că biserica poate rămâne în urma progresului, care este spectaculos, ca să speculații și așa mai departe. Am înțeles că sunteți cei mai mari parte ortodoxi aici. E un lucru bun. Ortodoxia trebuie înțeleasă în profunzimile ei. S-a spus, Richard a pus o problemă. De ce în biserica nu și-a exprimat într-o poziție coerentă asupra unei probleme și de ce se pronunță asupra, iată, unei situații care pare mai inedită. Urmărind prezentările colegilor voștri, mi-am dat seama de grotescul situației științifice în care ne aflăm astăzi și cât de mult atentează, de fapt, tocmai la viața umană. Pentru că ceea ce se întâmplă astăzi este atât de nefiresc, încât, pe mine, spun sincer, mă strângea stomacul numai când auzeam ce proceduri există de lucru cu embrionii, și am mai și documentat puțin, pentru că orice procedură de aceasta, de fecundație in vitro sau de inseminare artificială, mă rog, și așa, toate celelalte, presupune eliminarea unui mare număr de embrioni. Concepția bisericii aici este foarte limpede și foarte clară. Și asta e că ceea ce doamna numea, zic
zigot sau mai înainte de făt, era zigotul și înainte de zigot, celula ou. Celula ou este ovul deja. Și ea are calitate de persoană. Și are tot ceea ce are omul, ceea ce ai dumneata ca trup și suflet uman, ai deja de atunci. Dezvoltarea însă nu e dusă până la capăt, e evident. Dar darul lui Dumnezeu e de momentul acela. Pentru că dacă n-am înțelege momentul acela tainic în care cele două celule se unesc, n-am putea înțelege, de fapt, nici taina întrupării Mântuitorului Hristos. Biserica sărbătorește Buna Vestire. Buna Vestire nu e altceva decât însăși zămislirea Mântuitorului. Deci, care e o taină care e mai presus de toate lucrurile acestea. Deci, din punctul acesta de vedere, Biserica are o concepție foarte clară și foarte limpede. Că embrionul, de fapt, este om de plin din momentul conceperii. Alte religii nu au aceeași concepție. De exemplu, am citit pe tema asta, iudaismul, de exemplu, multe concepții iudaice sunt după 40 de zile, spun, bazându-se tocmai pe versetul acela din Exod, care nu știu unde a luat Biblia respectivă, fetele, dar e total eronat. E total eronat ca și text, mă refer, e și tradus greșit și la altceva se referă. Și acolo o anume interpretare în Talmud permite întrerupere de sarcină până la 40 de zile, înțeleg. Socotind că omul e după 40 de zile. Ei, concepția bisericii noastre, care are ca ax central tocmai momentul întrupării Mântuitorului Hristos, omul e om din momentul conceperii. Și atunci, orice manipulare genetică, lucru cu embrionul, deja devin periculoase. Pentru că atentează la însăși taina vieții umane. Și de aici... Am manevrat ceva ce nu pot să înțelegi. Întrebarea mea era ca să este. Acum e destul de complicat să vorbească biserica în aceeași limbă cu medicina actuală. Pentru că medicina actuală are o altă antropologie decât aceea a bisericii. De asta, din păcate, în esență, încă unii au scopul de a vindeca, nu? Atât. Depinde ce vindeci și cum vindeci. Mă refer la altceva. Vreau să merg și ceva. Și totuși, în zilele actuale sunt copii născuți prin fertilizare in vitro. Primul copil din România are de la 15 ani. Așa. Cum se raportează biserica la acest copil? Totuși copiii aceștia sunt botezați? Sunt copiii lui Dumnezeu, se poate viață fără Duhul Sfânt? Eu cred că câtă vreme el a fost conceput pe calea pe care Dumnezeu a lăsat-o până la urmă, pentru că sunt cele două celule, cred că are calitatea de om. Eu încă nu știu. Problema e alta. Ca să ajungi acolo, e ca și cum aș vrea să locuiesc pe strada mea, dar ca să locuiesc eu bine, trebuie să muncim toți vecinii pe o rază de 100 de kilometri ca să pot eu să mă simt bine. Deci cam asta e că ca să ajungi la el, calea este foarte complicată și aia e împotriva firii deja. Că el s-a născut din acele două celule, cum face și Dumnezeu, practic, în pântecele femeii, el este om. Am îndoieli asupra clonei. Asupra clonei am îndoieli, că e om de plin și că nu e vreun mutant, cum vedem deja prin filmele acelea, că ne culcau și te-au înghețat și le mai scotea câte un ficat și până la urmă se mai trezesc. Se trezesc, eram unde? Minority Report era un film, cred că l-ați văzut foarte mult, nu? Mulți. Și e o situație de genul acela. Asupra clonelor era mare îndoiel că vor fi oameni de plin. De-aia, Mitropolitul Bartolomeu spunea că nici n-ar trebui botezați. Practic, mă scuzați că vă comentez chiar și mă referească chiar și am vrut să intervin cu privire la acest film. Într-adevăr, filmul era făcut în stilul acesta, adică mai mulți mari magnați, cu posibilitățile acelea de patrimoan, nu mai voiau să mai moare, erau conștienți că picapul lor nu mai duce, inima nu mai duce mult. Și ca urmare făceau clone. Dar totuși făceau o, două, trei, dar care practic nu erau persoane, erau fără creier. Și care o anumită, să zicem, etapă să fie preluate. Capul, inima și așa mai departe. Să fim aici în privința că... Iar și după aia mai este, nu? Nu mai este absolut dumneavoastră filozofia izraelică. Filozofia japoneză spune. Filozofia japoneză este că un copil este și practic are suflet după 30 de zile de la naștere. Și atunci se stabilește karma, cum spun japonezii. Deci soarta. Și atunci se poate vorbi despre un copil, deci după 30 de zile de la naștere. Da. Deci și Aristotel spunea tot ceva de genul ăsta, el mergea pe teorie celor 40 de zile de la concepere, de fapt. Nu-i mare diferență, da.
Era întrebarea în următorul. Cu respectul față de persoana, că el sărmanul nu are vină, că oamenii l-au făcut așa până la urmă. Întrebarea mai continua, că dacă biserica s-a pronunțat în privința transplantului și unii preoți spun așa, că în momentul când chirurgul prelevează inima, decupează inima, îl omoară, ia sufletul. Și dacă biserica, și vă uitați pe site-ul Bisericii Ortodoxe, problema transplantului stipulează faptul că putem ajuta donând un organ, dar fără să se implice chestiuni financiare. Și spune o întrebare, dar dacă biserica până la urmă spune, pentru nașterea de prunci, datorită scăderii natalității, binecuvântăm fertilizarea in vitro și lăsăm... Din păcate, toate tehnologiile, din păcate, e un paradox aici, că toate biotehnologiile acestea n-au dus la creșterea natalității. Și din potrivă, s-au găsit noi metode de contracepție. Asta e paradoxul. Deci, într-adevăr, intrând mai mult în tainele vieții, s-au descoperit, de fapt, și s-au practicat alte metode. Deci n-a crescut natalitatea pentru că... Populația grupului foarte mult creșterea, am zis la așa. Natalitatea grupului și e Sunt multe probleme. Sunt multe probleme. Problemele care au fost aici puse, nu cred că putem noi să epuizăm răspunsurile. Sunt prea multe, cred că. Poate ar trebui puțin mai sistematizate. Sunt prea multe, pentru că accentul, repet, am spus la un moment dat în problema aceasta, nu știu dacă cu adevărat putem să vorbim aceeași limbă. Citeam zilele trecute, de ce spun? Orice practică, dumneavoastră practicați medicina sau veți fi practicienii medicinei, nu puteți să faceți cu adevărat lucrul ăsta dacă nu aveți o concepție personală și o filozofie personală față de om, o antropologie. Mă bazez, am o credință a mea că omul este ăsta. Din păcate, după Revoluția franceză, accentul nu mai cade pe suflet, sau să spunem, înainte și statul, până la Revoluția franceză, și statul se ocupa de mântuirea oamenilor, spunea Michel Foucault. Acum, zice, s-a trecut de la o teocrație la o somatocrație. Acum, trupul dictează, totul este trup. Medicina vede de multe ori omul doar ca un trup, ca un sac de organe. Nu știu cât mai vede taina persoanei din spate și... Dar omul este trup și suflet. E și trup și suflet. Și o mărturia omului să-l vindecăm și de trup și suflet va trebui să ne înțelegem într-un anumit punct. Da. Eu pot mai să mă intervin dacă mai e nevoie. Pe anul 13 specialități genetică, medicină internă și endocrinologie. Și asta mi-a permis să văd mult mai bine o serie de corelații, nu toate, că este imposibil, nimeni nu este absolut, numai Dumnezeu este cel care știe pe toate, dar oricum te apropii mai mult de adevăr. Și bazându-mă la acestea pe o pregătire biologică anticipată, facultatea de biologie. Deci, în privința vieții, vreau să vă spun câteva cuvinte dumneavoastră. Înainte de asta, vreau să felicit, în schimb, domnișoarele care s-au dat silința și au prezentat și făcând niște comunicări foarte frumoase. Îmi pare rău că din toată masa de studenți aici nu a fost un reprezentant al sexului presupus tare, nu știu de ce, din punct de vedere genetic, nu, dar nu s-a structura care e foarte solidă, s-a format de-a lungul unei evoluții foarte lungi, mult mai lungi decât o intuim noi astăzi, că sigur se pare că prima formulă a fost cea feminină cu 2 de X și gurile rele, acum vă spun eu, încă bărbații au apărut dintr-un accident genetic. Un X a pierdut un braț, știți, deleție se cheamă, și așa a apărut năcăjitul ăla de Y, care totul pe ce vedem noi acum, dimorfismul sexual, și de aceea a fost acea luptă teribilă a priorității sexelor. Dar
Așa trebuie să fim și în fața legii, ceea ce nu răspundem noi, răspund alții, dar în fața lui Dumnezeu suntem siguri egali. Deci asta am vrut să vă spun la început, să vă felicit și să felicit pe doamna profesor Cotruț pentru alegerea făcută. Este o temă extraordinară, dar eu cred că poate forma un serial după mintea mea. Aleasă ce e adevărat foarte bine această săptămână care precede săptămâna patimilor, când trebuie să ne mai purificăm, să ne mai, știți dumneavoastră cum spuneți, mai clătim mintea, nu? O mai clătim mintea. Și mai mult, să vă promitem, eu ca fost student de cadru didactic acum în fața colegilor, spuneați că nu este credință, vă rog să vă duceți. Înaintea fiecărui examen, tot își fac procedură. Și asta dovedește că există momente când ne simțim singuri și găsim singurul suport. Deci, iată, marele suport. Astea erau primele lucruri care vreau să le vă spun. Dar referitor la viață, sigur este un fenomen foarte complex. Nu este rostul să vă spun etimologia de unde și cum vine. Dar atâta timp cât noi nu putem crea viața artificială. Sunteți convinși? Toate încercările au dat greș. Dar știți că mai mult, au dat greș inclusiv încercarea de a crea o biomembrană funcțională. Noi nu. Nu se pare. Cert este că evoluția aceasta a materiei anorganice, organice vii și celulare, sunt niște salturi calitative imense, așa conform legilor mari ale filozofiei. Au niște acumulări calitative și cantitative imense care au dus la acest salt. Deci nu putem noi să depășim în 2 minute, 3 minute aici și trebuie să admitem că viața este cel mai frumos dar pe care îl putem avea. De aceea trebuie să o prețuim și să o respectăm pe toate valențele. Și mai mult, să reținem că aceste valențe uneori sunt discordante zdrobitor, dar nu real, în discordanță reală, ci este o discordanță din neînțelegere. Aici a fost criticată, fertilizarea in vitro. Vreau să vă mai întâi în primul rând în Statele Unite. Ei au fost cei care au făcut tehnicile de da? Zigot intrafallopian transfer sau GIP, gamet intrafallopian transfer. Și aici dacă facem transplantare de gamet, atunci nu mai facem niciun avort. Deci și morala este satisfăcută. Dacă facem numai gamet masculin, care nu sunt în stare să se deplaseze, introduc direct în proba uterine, nu mai omoră pe mine. Primul tempo. Secundul tempo. Aceste tehnici de fertilizare in vitro, cum s-a spus foarte bine, au omorât complexitatea. Nu putem spune unui cuplu și eventual posesorul unui mai avea. Hai să fim serioși. Cei care își pot permite să plătească o mamă purtătoare, cum se spune, nu sunt nevoiași și nici asigurările sociale nu îi plătesc chestia asta. Deci, cei care fac chestia asta, cum le putem explica că nu pot avea un copii și practic și interiorul financiar și munca lor de viață studii târâvă. Asta nu învăț. S-a ajuns până la și la faptul că există o bancă de spermă a laureaților premiului Nobel. Deci, laureații ai premiului Nobel pentru pace, literatură, ce vreți dumneavoastră, donează spermă. Femeile sunt însămânțate cu această spermă în speranța că vor obține și un mic gen. Primul tempo. Secundul tempo. În Franța, unde într-adevăr ne confruntăm, adică s-au confruntat și se confruntă cu marea problemă că femeile, cum iarăși s-a spus foarte bine, decizia de a face copii la o vârstă înaintată. Riscul de sindrom Down este dat de femeile la peste 40 de ani. Când facem, de exemplu, determinarea lichidului amniotic și dozarea în lichidul amniotic, alfa-fetoproteine și așa mai departe, eventual la femeile peste 40 de ani. Risc major de a face sindrom Down. Acum să facem mirozități coreane. Sigur că la mirozități coreane, sigur că da, că mai lichidul amniotic e după 12 săptămâni. Deci în Franța s-a ajuns la un copil cu 6 părinți. Părinții care doreau să aibă un copil, părinții biologici, cei care au dat ovocitul și spermatozoidul, și părinții care au crescut copilul 9 luni de zile, deci mama surogat, care a purtat în pântece, în uter, 9 luni de zile copilul, și după aceea se pune întrebarea, a cui este copil? În Franța, deci vă pot spune, legislația franceză este în felul următor. O mamă purtătoare, înainte de a naște, din momentul în care este fertilizată,
renunță la orice drepturi înscris și în fața unui notar la eventualele drepturi asupra copilului și asupra averii pe care ar putea moșteni un copil. Și ca să pun o întrebare la care nici până în ziua de astăzi, știți că nu știu un arhitect la revista Mascului. Eram în Franța când s-a pus următoarea întrebare. Eram la un congres de pedagogie medicală și s-a pus următoarea întrebare. Omul care punea întrebarea era ginecolog. Și a spus așa, la mine au venit un cuplu de lesbieni. Cuplu de lesbieni care mi-au cerut la amândouă să le facem însămânțare artificială. Cu spermă, în banca de spermă. Medicul, pentru că era medicul lor curant, nu a vrut să le facă inseminare artificială, pentru că a spus cum adică un cuplu de lesbiene să aibă copii. În Franța, am înțeles că acum în Marea Britanie, cuplul de lesbieni, Elton John și partenerul său, nu știu cum, au reușit să le-au primit, cum se cheamă, acceptul de a avea un copil. În Franța nu sunt acceptați adopțiile de copii de către cuplurile de homosexuale sau lesbiene. El nu a vrut să le facă inseminare artificială și s-a trezit dat în judecată de aceste lesbiene, cum adică? Pe alte femei le însămânțez artificial. Dar pe noi nu vrei? De ce? Asta înseamnă discriminare. Noi nu suntem, știți, chiar așa de evoluați în privința asta, dar fără îndoială că vom ajunge și noi. Vă mulțumesc. Mare plăcere de fiecare dată când mă invită studenții. Eu sunt aici datorită dumneavoastră și dumneavoastră vă mulțumesc. Și eu am fost studenta domnului profesor Cotruț și a doamnei profesor și am senzația că a fost ieri, nu știu, timpul nu există, nu așa spunea Părintele Augustin. Întrebarea care bioetică, eu mi-am pus-o când studiam în America și cartea noastră de pregătire era a profesorului Ingerhardt, referitoare la bioetică creștină și bioetică seculară. Nu, în mod cert, noi nu predăm, sau eu nu predau studenților o bioetică creștină, pentru că nu am căderea aceasta, dar predau o bioetică în care aduc zi de zi sau la fiecare întâlnire valorile creștine. Asta și pentru faptul că în multitudinea noastră de studenți, am foarte mulți studenți de la seriile de engleză, franceză, care sunt musulmani, care unii nu au o anumită religie, dar pe care îi unesc aceeași credință, respect față de viața umană, respect și iubire față de ceea ce înseamnă natură. Unii numesc asta Dumnezeu, alții numesc univers, alții numesc karmă, nu are importanță. Dar de fiecare dată am spus că principiul guvernator este cel al respectului pentru viața umană. Și că una din teoriile de bază ar trebui să fie cea care respectă legea naturii. Și, domnișoarele doctori, vă felicit. Dacă faceți cu mine bioetică, am să vă dau 10 la examen, numai pentru cât de bine ați fost în evidență. Natura este cea care ar trebui să domine relațiile și armonia dintre oameni, indiferent de culoarea politică sau religioasă, ar trebui să domine, să fie substratul deciziilor noastre. Nu știu, am foarte multe să vă spun, dar mai bine răspund la întrebări. Și vă mulțumesc. Vorbim de aspectele psihologice. Mulțumesc în primul rând pentru invitație. Dintr-o perspectivă psihologică, discutăm despre problema mamei surogat și a mamei purtătoare. E o problemă care se ridică din ambele părți, nu numai din privința nou-născutului, cât și din privința mamei surogate. Psihologic vorbind, suferința apare din ambele părți. Mama surogat care predă copilul, da? Și copilul care se naște și este preluat. Trauma, așa cum am spus, apare în ambele situații. Cine predă și cine oferă. Dacă plecăm de la ideea că suntem ființe unice, cu propriile noastre gânduri și cu propria noastră viață, atunci familia, cadrul,
societate. Fără a fi nevoit să arate, așa cum spuneam Richard, în una dintre discuții, să arate public că și-a făcut un copil de pe computer. Fără să fie nevoit să își exprime jucăria bună. Și aici e problema. Ce să vă mai spun? Înlocui Usoi de Dumnezeu în percepțiile și a înlocui percepțiile pe care le avem în mod naturalist în familie. Ceea ce e puțin deplasat, pentru că mass media pare cel mult să aibă un rol de catalizator asupra percepțiilor pe care societatea deja le are. Despre ea însăși, despre membrii ei și așa mai departe. Așa cum s-a văzut în presă până acum, problema mamei surogate nu a fost niciodată legată de imaginea unei femei puternice, specific culturii americane. A fost întotdeauna legată de imposibilitatea unor mame de a trăi experiența maternă și de a avea un copil. Pentru că experiența maternă, social vorbind, nu e doar cea a nașterii, ci și cea în care îți crești copilul și te bucuri de el și îl educi. Asta însă, și mai mult decât atât, marea majoritate a celor care s-au oferit să fie mame surogat au spus că vor să ajute pe altele să trăiască acest miracol. Niciodată nu a apărut ca prim pas problema de bani. Multe dintre mamele surogate din Ucraina, de exemplu, sunt persoane foarte bogate, persoane care au deja destul de multe case, persoane care au deja destul de mulți copii. Nu o fac pentru bani, iar de câte știam eu, în Germania și în Olanda, e acceptată această practică dacă nu plătești. Adică dacă mama surogat nu primește bani, în Statele Unite primește. În prima fază, cred că problema asta din start a fost văzută în mass media din punctul acesta de vedere, al intrării în niște drepturi umane pe care, din anumite cauze, nu reușesc cu toții să și le exercite. Nici de cum ca o tranzacție, ca un drop, ca ceva ce poate fi cumpărat, copilul ăla nu era predat, era pur și simplu conceput, trăit, iar m-am uitat și eu tot în cazurile care au fost mediatizate în Statele Unite, marea majoritate au dat curs deciziilor favorabile intenției. A fost considerată intenția de a avea un copil ca fiind cea mai importantă în actul de a crește un copil. Pentru că cazurile mamelor care își abandonează copiii, a mamelor nepotrivite, a mamelor din întâmplare, sunt și ele destul de importante și demne de luat în seamă. Așa că a fi o mamă s-ar putea să însemne mai mult prin intenția de a ajunge mamă. Nu mă pronunț foarte mult și prin vârstă, nu am căderea, dar cel puțin mediatic s-a urmărit procesul ăsta tocmai dintr-o perspectivă bună foarte a altruismului, a unei forme de participare la dezvoltarea, până la urmă, unei comunități, pentru că s-a considerat că omul este parte dintr-o comunitate și a fi ajutat de alți membri ai comunității în a ajunge să aibă drepturi paternale sau maternale, e o formă normală de a trăi alături de alții. Nu știu dacă ați mai văzut un consultant parlamentar. Nici eu n-am văzut în 5 ani de zile, n-am mai văzut niciodată unul, deși cred că sunt câteva sute în România. Dar rolul lor este să stea nu în umbră și undeva mai în spate. Și misiunea lor este de a sfătui pe parlamentari în deciziile pe care le iau. Multe lucruri care s-au întâmplat greșit sunt și din vina acestor consultanți, consilieri și așa mai departe. Multe care s-au întâmplat pozitiv sunt și din efortul lor de a rezolva câte o problemă. De aceea un parlamentar nu trebuie judecat, să zic așa, simplist. Trebuie văzută echipa de spatele lui și apoi trebuie înțeles că asupra lui sunt mai multe forțe care lucrează în același timp. Dar nu vreau să fac aici o apologie a parlamentarului, ci a ceea ce poate să facă un consilier. Din perspectiva unui consilier parlamentar, datoria fundamentală este de a-l informa corect pe cel cu care lucrează. A-l informa corect înseamnă, pe de parte, obiectiv și, în
în al doilea rând, prin a spune adevărul indiferent de posibilul risc de a fi dat afară din acea funcție. Uneori riști să spui parlamentarului ceva care ți-ar putea face, cum să zic, demisia mai ușoară. Dar dacă ai curajul să spui întotdeauna adevărul, s-ar putea ca o decizie greșită să fie depășită. Revenind la problema de astăzi, în Parlamentul României a fost depus un proiect de lege în februarie care încearcă să reglementeze problema mamei surogat și a tot ce înseamnă tehnologia acestea de reproducere umană asistată. Nu știu cum am să stau mai bine. Nu vreau să vă spun totul în seara asta, dar nici nu aș vrea să îmi spun mare lucru. Mi-am schițat câteva lucruri și aș vrea să le spun așa măcar în trecere. Ies între oameni. Acestea sunt valorile fundamentale ale societății și în democrație ele trebuie să aduse în față. Acum 30-40 de ani, cele mai mari adunări, știți unde erau? Era adunarea poporului, una dintre cele mai mari, o altă adunare era la coadă, la pâine. În general, nu prea aveai unde să te adune, asta era ideea. Erau interzise cele mai multe. Democrația ne permite să ne adunăm și să căutăm întotdeauna adevărul. Ăsta este scopul în societate. Să știți că adevărul nu va fi niciodată împotriva vieții. Adevărul este pentru viață, iar minciuna este întotdeauna împotriva vieții. Din perspectiva actuală a situației din Parlamentul României, aș vrea să vă spun următoare. Chestiunea depășește în complexitate pe foarte mulți dintre parlamentarii români. Cred că majoritatea dintre ei sunt depășiți de noile tehnologii, de exemplu internet, biometrie, tot ce înseamnă biotehnologie. Atunci greutatea nu revine în mod special asupra lor, ci asupra celor care ar putea să informeze și nu o fac.